Sfântului și a Sfântului Duhului. Iată, biserica noastră plăiește în Sfântul de anul, date de 2 ani, pe Sfântul nostru mare lucrător în apărarea și mătrușirea Bibliei, și Maxim Mărturisitor. De aceea, am văzut ca în duminica de astăzi, iată să vorbim despre această Evanghelie vie și actuală, iată pentru voi, creștinii ortodoxi. E foarte important să nu citim viețile Sfinților și să nu căutăm a pătrunde viețile Sfinților așa ca pe o lectură oarecare. Citim ca ceva, și cum spunea și cineva, care a fost doar în vremea aceea. Și mă rog, când urmă în vremea aceea, așa era de atunci și așa erau Sfinții, pentru că luptele Sfinților sunt actuale. Prin luptele lor și învățăturile lor, noi cei de astăzi căpătăm, iată, putere și exemplu de urmat pentru a putea noi să stăm împotriva luptelor și împotriva tuturor rătăcirilor care vin, iată, asupra noastră spre a devia de la calea cea dreaptă a îndeplinirii. Deci, vedea din ceea ce voi vorbi despre Sfântul Maxim Mărturisitorul cât de mult seamănă perioada în care a trăit acest mare Sfânt al Bisericii noastre, născut în anul 580 și mutat în cele veșnice în anul, iată, 662, Hristos, cât de mult seamănă cu această perioadă tulbure pe care o potrivim și noi astăzi, dacă ne trecie în lumea ortodoxă. Acesta avea să se nască, iată, în cetatea Constantinopolului, într-o familie de oameni credincioși, cu frică de Dumnezeu și a învățat, pentru că părinții săi erau oameni înstăriți în vreme respectivă, se pare că tatăl său era chiar slujit un anumit funcționar imperial în vreme respectivă, a învățat, iată, filozofia și teologia. Și pentru că era un tânăr foarte instruit, foarte, mă rog, înțelept, a fost ales de de către împăratul Heraclit, în anul care l-a spus și pe domnul Constantin în anul 610, ca să fie și el un fel de boier, așa era de lumea respectivă, un fel de sfătuitor împărătesc. Dar numai că în această perioadă, iată, s-a iscat, iată, în lumea creștină ortodoxă, deci atunci, o rătăcire și o erezie cu Biblia. Și prea bine că a avut loc puțin înainte, un secol înainte, aproape un secol înainte, iată un război cu monofiziți. Existau monofiziții, urmașii lor sunt astăzi, așa zis, la biserică coptă, și biserica armeană, care nu sunt biserici, în niciun caz, sunt doar denumiri de biserici, cu sfârșit lumesc, pentru că fără hartă și fără puterii și adevăr, nu te poți numi biserică. Și aceștia contestau cele două fii ale Mântuitorului nostru Hristos. Adică susțineau faptul că Hristos Mântuitorul, iată, a fost doar Dumnezeu, nu și lui. Sau susțineau că firea omenească a lui Hristos a fost înghițită prin întrupare de firea cea dumnezeiască. Că Hristos în continuare, în continuare, nu a mai fost Dumnezeu și om, ci nu ar fi doar Dumnezeu. Au fost condamnați pe către Sinodul Vaticanului, pe această rătăcire lor, numai că s-au lăsat în continuare împietriți în rătăcirea lor. Era o perioadă în care popoare barbare atacau, iată, Imperiul Bizantin de atunci, trădându-l într-un fel sau altul. Și atunci împăratul era bine, ca să facă de ajutor în partea acestor popoare nouă fizice, egiptenii, iată, care erau pe atunci, iată, armenii, sirienii, iată, s-a gândit să facă cu compromis. Și împreună cu patriarhul, i-a găsit de acord la Sinopului de atunci, care el a fost capul răutător din nefericire, acest patriarh schimbă și a gândit, hai să pornim o învățătură nouă, să fim un compromis, prin care să susținem, iată, se facem pe unul, s-a vizită cele două fii de ajutor, dar să spunem că Hristos a avut doar o singură voință și o singură lucrare, dumnezeiască. Voința și lucrarea lui Hristos n-ar fi fost o lucrare, iată, divină umană, ci doar dumnezeiască. Cumplită erezie. Cumplită erezie. Erezie care, iată cum am spus, era susținută de patriarhul Kir al Alexandriei,
împărat cu zenghi al Constantinopolului și de împăratul Heraclius. Împăratul ce face în momentul ăsta? Dă un edict în Imperiu, prin care interzice să se mai sucină învățătura dreaptă de linie ortodoxă, să se sucină această învățătură. Ei, în momentul acesta, iată, Sfântul Maxim Mărturisitorul, care, cum am spus, era, iată, un veșnic aici, iată, și un boier la Palatul Împărătesc, văzând rătăcirea care a primit și patrahia, Conopul și patrahia de, iată, de Alexandria, și văzând faptul că doar patriarhul Sofronie al Ierusalimului pe atunci era cel care se lupta cu dânsii și care susținea învățătura dreaptă de credință, era foarte miroasă, foarte întristat. De multe ori se ne trăgea în căpăduta lui prin gând, iată, pentru starea jarnică în care ajunsese, iată, atât parte din ierarhia noastră, cât și parte din creștini care urmau această învățătură pierzătoare de suflet. Până la urmă, împăratul Heraclii avea să-și dea seama de rătăcire mai degrabă decât patriarhul. Se spune că pe patul de moarte, iată, și chiar înainte, deja asta cu perioada mai înainte de puțin mai înainte de moarte, prin anii 740, pentru că patul cu împăratul părăsește de apă aceasta, iată, avea să se ferească și să spună împăratul, iată, vina aia aparține lui Sergii, patriarhul. El a venit cu această propunere și cu această idee, ca să îi pătăm ajutor de la o poate monofizică în prima barbarie de atunci. Și s-a făit de lucru acesta. Dar a urmat după dânsul, iată, fiul său care a avut o perioadă scurtă de câteva luni de domnie și după aceea a urmat un alt, iată, împărat, anume Constant. Acesta cu gândire și cu cugetare eretică, iată, o tehnică lui Dumnezeu. Când urmat și Mătăritorul spunea clar, nu atât împăratul este vinovat de această erezie, adică poetică. Că cei mai vinovați ești, cei mai vinovați sunt credici, adică episcopii și preoții care puțin oastră de rătășire. Pentru că ei sunt aceia care rupt pe împărat. Ei sunt aceia care au fost gânduiți de Dumnezeu cu responsabilitatea de a păstra învățătura de credință și de a mătrisi, de a putea mântirea și învățătura lui Dumnezeu. Ei sunt aceia care au fost gânduiți să fie economia ta lui Dumnezeu, nu împăratul, nu politicul. Și mă auzeam, mă rog, pe un preot care a fost mai vârsta, mai pensionat, de grada comunistă, care spunea că era foarte bine pe tema comunistă, pentru că pe atunci sectele erau interzise de către stat. Era ca acesta un bine, dar nu era cel mai important, era dacă preotul în grada respectivă catehizau în așa fel poporul, încât în 90% cu lipsa revoluției, să fi fost poporul în așa fel pregătit, încât având o conștiință trează, să fim conștienți de cât de important este învățătura de credință și care să facă diferența între erezie și adevăr, ar fi respins aceste secte și învățături care au venit iată, care au avut țara și țara noastră și cum spune, așa aduse cărți de adunare și cărți de rugăciune. Asta era cel mai important, nu să ne bazăm pe politic. Că nu politicul era lui, nu comuniști erau înviți ca să urgească dintre rătășirea pe care nu ei erau înviți de Dumnezeu ca să catehizeze poporul, ci episcopii și preoți. Dar pentru că, așa cum vedem, s-a făcut atunci cum se vede, din nefericire, iar ca țara noastră este plină de secte. Și acum a fost geabă ca bine și acum să fie un regim politic care tot așa dacă a referit de secte. Nu de niciun folos. Așa că nu face fapta bună. Pentru că nu contează dreapta credință din convingere. Să știți dumneavoastră, cu un astfel de om nu este nici, de niciun folos faptul că până la capătul vieții sale rămâne în Biserică Ortodoxă, iată, și nu trece la o altă credință. Nu e niciun folos. Nu se mântuiește nimeni în felul acesta. Numai atunci când împătrășim credința din convingere, adică știi exact în ce crezi, știi prea bine că aceasta este singura credință mântuitoare și când începi să se însușești această învățătură ca modul tău de viață, atunci mergi pe care bună mântuit. Așa cum m-am născut ortodox, nu pot că am fost tata și mama, eu habar n-am ce ai nu cunosc nici învățătura, nici pocări, nu știu cum trebuie să credin și rânduielile, nu habar n-am nimica. Asta așa din folclor ortodox. Această învățătură din folclor nu folosește în niciun
caz la mântuit. În nicio formă. Folosește doar să avem un număr mare de adepți ai bisericii noastre, un număr mare de contribuabili și la care facem de mântuire religioasă. Este mic, dar pentru mântuire, pentru Bărăția Dumnezeu, nu folosește aceasta. Avem nevoie de ortodoși care să fie conștienți și care să fie exact în ce cred, cum cred, cât e necesară și importanță conștia și ca să o mărturisească această mință. Și să fie gata, dacă e nevoie, asemenea Sfântului Părinț, ca Sfântul Mare Părintor, să-l ia și în viață pe Părintea Ortodoxă. Ăștia sunt oameni care sunt cu adevărat în înțelege și care merg în felul acesta să-l părinte de Dumnezeu. Cum am spus, iată, avem să vin iată un Dumnezeu, un alt împărat, anume Constant, care și acesta avea să susține această erezie numită monotelită, care susținea cu Sfântul Hristos doar o singură voință și o singură lucrare. Dumnezeu nu susținea o lucrare iată și o voință divină umană, în persoana Mântuitorului nostru Hristos. Dar în această perioadă, până a venit împăratul Constant, Sfântul Maxim Mântuitorul avea să se retragă din palatul, iată, imperial, să lasă la o parte funcția aceasta, întristat și scârbit de rătăcire și rezire de creștere care le-a auzea, după cuvântul s-a care spune fericit bărbatul care n-a căzut în scaunul său fără de rege, când sfatul necredincioșul nu a crezut, s-a retras iată și a mers la mănăstirea aceasta numită Hristopolis, iată unde avea să se călugărească. Aici a spus, se ruga, se studia mereu cuvântul Dumnezeu, se ruga în permanență, plângând pentru starea jaltică și rătăcirea care era răspândită, iată, chiar de la palatele atât imperial, cât și de la palatul, iată, partea sa în Sfântul Dumnezeu. Ei, venind împăratul Constant, a fost trebuit, acesta era și mai înverșunat pentru această erezie, iată, a fost nevoit, iată, să părăsească chiar cu mănăstirea aici, Hristopolis sau Scutar, cum se numește, iată, și să plece la Roma, unde aici, în vremea respectivă, era un papă, adică un episcop, un patriarh, care era ortodox. Și pe bine că Roma, în 1904, avea o credință și mărturisire ortodoxă. În 1904, tot cu amestec politic, iată, și cu amintele lor papale, aveau să ajungă la credința cristianească romană, ca cum îi trebuie, că atunci apare abia mult mai târziu, de la 1700, cam așa, 1750-1700, mai din Polonia, fac unia chiar după aceea aici în Ucraina, unde sunt grecul atonici și apoi fac și la noi aici, în Transilvania, unde fac și fabrică, mă rog, aceasta așa zisă de biserică greco-catolică, care este o invenție papală și o viață politică pentru a putea să-i amuzească pe ortodoxi. Și acest, cum spune Constant, era foarte înverșunat împotriva, iată, ortodoxiei. Și a dat acesta, iată, un comunicat, un tip, un numitor, iată, în anul 648, prin care, iată, acesta susținea păstoarea această răpășire, iată, și interzicea să se vorbească despre credința aceea de credincioasă adevărată. Ei, m-a spus Maxim, plecat la Roma, la Sfântul Papa Martin, și pe acestea noastră are și în calitate acest Papa Ortodox, iată, în care n-au legătură papii de astăzi, care nu mai sunt ortodoxi, ei sunt irenici, papii sași, romanul catolici, iată, cu toți șapte dintre ei și a Harului și a Magii Domnului și a tuturor Sfinților, iată, și convoacă aici, la Roma, un sinod, în septembrie 1648, la care a participat 105 episcopi apuseni, de atunci, care anatematizează atât tipul, tot așa se numea actul dat de către împăratul Constant, iată, cu această măsură de credință, cât, iată, și această învățătură, iată, de credință, îndemnând pe toți creștinii din toată lumea ca să se ferească de această învățătură rătăcită de tot aceia care o propovăduiesc. Văzând aceasta, împăratul Constant a trimis la Roma imediat armată, l-a prins pe Papa Martin și l-a subvenit unde avea să îi dea procesul sfârșit pentru învățătura de altă de credință. Ei a rămas pe baricade, cum spunem noi, adică luptând după această erezie, doar Sfântul Maxim Mântuitorul, care nu era nici patriarh, care nu era nici episcop,
care nu era nici preot măcar, și era un simplu călugăr. Și ca să vedeți cum adevărul că oamenii așa se trăiește cu ideea. Și vedem acum această erezie cu ecumenismul acesta din secolul al XX-lea, în care unii susțin că, domnule, noi suntem acolo în Consiliul Mondial al Bisericilor, pentru că suntem să luptăm împotriva zlăilor din lume, împotriva încălzirii globale, împotriva calamităților, împotriva celor care contestă familia tradițională, și așa mai departe, împotriva războaielor și câte sunt alte prostii, știți? Noi luptăm împreună acolo. De aia suntem noi în Consiliul Mondial al Ajutorului Bisericii. Cu mare rătăcire și o mare prostie. Adică ei luptă, bun, pentru binele umanității, dar fără Hristos. Pentru că în momentul în care te-ai unit cu cei de alt credință strâmbă și eretică, în momentul acela, ce faci? L-ai scos de lângă tine și l-ai îngăturat și l-ai cuvenit de tine pe Hristos. Asta este erezia umanistă de astăzi. În care cred ei că vor pierdui, dar suntem mulți, te unim cu eticii, suntem răbunioșii și mult o să reușim noi să contracarăm în răul din lume. Nu. Iată, Sfântul Maxim Mărturisitor ne arată clar. O spunea un mare gânditor, tot secolul 20, la noi în țară aici. Spunea, Berința nu este de partea celor care au din partea lor mulțimile la ajutor. Și de partea celor care au ca ajutor pe Sfântul pe Hristos, Sfinții. Dar asta a fost Sfântul Maxim. Rămas singur, iată, cu doar mai dată doi ucenici, un Anastasie și un Atanasie, celălalt ucenic al său, iată, în continuare, iată, au mătruisit Mătruisitura Divinii. S-a fost prins în Sfântul Maxim Mătruisitor, în Ucenii Ucenicii a trei, și a dus la un Constantinopol pentru a fi judecat. Aici a fost cel de fapt acuzat și mincinoasă. Acuzat că este un igienist. După aceea a acuzat că unelzește cu saracinii. Saracinii erau, cum spunem noi astăzi, din istorie, punem așa un fel de tătari, sau urși, erau o corp migrator care când a fost făcea ravagii de atunci. Și a acuzat Sfântul Maxim pe el, în Saracinii, a ajungărit împotriva împăratului. Și fel de a acuzat aceștia, iată, mincinoase, iată, pentru a fi judecat. Ce spune Sfântul Maxim Mărturisitor în fața acestor acuzate? De ce spune Sfântul Maxim? Să mulțumesc Dumnezeul meu pentru înmâinile voastre. Și cu niște pricini nedrepte sunt cercetat ca prin acestea, greșelile mele, cele de voie și prin fara vieții mele să se curățească. Deci Sfântul Maxim nu s-a închisat ca noi, vai de mine, sunt acuzat pe nedrept, el cine m-a acuzat pe nedrept, să fac un proces, să-mi caut niște apărători. Nu. Mulțumesc lui Dumnezeu că sunt acuzat pe nedrept, pentru că fiind acuzat, bine și suportând necazul pe nedrept, iată, în felul acesta mă voi curăța de toate păcatele mele, iată, și voi sluji cu adevărat pe Dumnezeu. Iată, și spunea Sfântul Maxim că pentru domnele credinței se cuvine ca să fie cei mai fericiți slujitorii bisericești. Adică episcopii și preoții, mai mult chiar decât împăratul. Deci, într-un fel, eu scuza nebunia împăratului, iată, mă răspund că cei care îl susțineau din clerul bisericesc erau mai vinovați, că așa este și astăzi, același tu, cei care se propunește să sugest rătăcirea ecumenistă de astăzi, sunt mai vinovați din cler decât voi că sunt Republica Americană, că Uniunea Europeană cu putare. Da, dar voi care susține toate aceste lucruri, sunteți mai vinovați cu Dumnezeu, pe noi, Episcopul Dumnezeului, ne-a rânduit ca să construim biserica. Nu ne-a dat această responsabilitate de a vesti Evanghelia. Nu politicienilor, în niciun caz. Au și partea lor divină, fără discuții, cei care sunt partea asupra bisericii. Dar cea mai mare parte, o altă dintre m-a spus clericii. Și pentru aceasta, iată, atât Sfântul Maxim, cât și ceilalți, iată, ucenicii ai săi, au fost bătuți, foarte cupiți, aruncați în temniță. Da? Cu nicio formă, nu au cedat. Chiar spune că Sfântul Maxim a fost amenințat cu moartea, și spunea că nu pot ajuta cu moartea, spunea așa, ceea ce a voit Dumnezeu cu mine, a fi acum să fie. Acum să se întâmple cu slava Dumnezeu Tău Cădui Sfânt. După cum tot a fost o parte, să ne spuneam, dacă va fi să trăiesc pentru Dumnezeu trăiesc, dacă va fi să mor, pentru Hristos am fost mort. Și așa noastră că cel mai important este să virim prețul de Hristos. Virim prea aceștia pământești, pe care ne căutăm noi astăzi, cu gândire, cu piască și cu miască.
sunt din fapt privinții ale demonilor, nu sunt privinții ale pedinilor. Chiar dacă am reușit. Într-o alianță făcută cu cei care sunt pedinți pe vecini. Să respingem, să spunem, cum îi spune la ora actuală, lupta de GDB-ul, împotriva familiei tradiționale. Nu ne va fi impus această privință. Pentru că e o privință fără Hristos. O privință fără Hristos nu este nimic cu Hristos. Este fără Dumnezeu. Este doar, cum a spus, în aceasta arătăm de credință. Când credem noi că dacă suntem mulți și uniți cu cei de la credință, noi vrem să iubim, arătăm prin aceasta că avem mai multă încredere în Hristos și cât de mare. Orbirința în universitatea este cu Hristos, chiar dacă e simplu. Și biința cea mai importantă este chiar și moartea. Așteptăm mai degrabă moartea în Hristos decât o biință în această frumutească, care nu are niciun fel de folos în ceva, am explicat și la Scripturi, că vă putează, iată, cât de important e, iată, să slujiți pe Dumnezeu cu cercetare domnicească, nu dubească. Nu pentru biguințe pământești, ci pentru biguințe cerești. Că scopul principal al vieții noastre este dobătirea lui Dumnezeu. Și în felul acesta, iată, Sfântul Maxim, iată, a spus, vă las cu voi Dumnezeu. Chiar dacă vreți să mă umoriți, dacă așa vă gândesc pe slavă Dumnezeu Său, așa să fie. Eu nu fac Dumnezeu de compromis. Am fost rugăniți după aceea în Tracia și primiți la dânsul la unui episcop Teodosie, de către patriarhul de Bogdan de atunci, care era în mea Toma de ar, ca să îl înduplece într-un fel sau altul pe Sfântul Maxim ca acesta să fie de el. Iată ce îi spune. Cât timp sunt în biserică, smintele și reziile, nu mă voi înduteca ca să mă împătășesc cu ei vreodată. M-a refuzat, iată, cu împătășenia de aceeași copil, cu patriarhul Toma, cu episcopul Teodosie, cu tot aceia care i-a dat această cugetare eretică. Apoi au fost primiți la Sfântul Maxim doi boieri de la împărăție, Epifane și Coril, care erau supuși de păratul. De ce spunea? Erau foarte mulți. Am dat până la un bisete de mult când am fost prada cu pandemia. Știu cu acest lucru. Dacă nu ne spune să fie nici, dacă am să punem masa, să punem icoana, pe felul trăcutare. Nu ne spunem în părăzii și voi nu. N-are ce căuta părinte la biserică, să fie clar. Aici sunt alte regi. Și atunci ce spun cu masă? Ca să știți fiecare, când apară medii din aceștia, când vine și bate nasul, politica în biserică. Începe să-ți dea ordine, cum să te închid, cum să te rogi, cum să te împărășești, cum să te liniuiți, cu ce să faci. Iată cum este dumneavoastră. Orice om va porunci împăratul. Însă nu va fi potrivit lui Dumnezeu. Și va fi nemulțumitor de veșnică mântuirea lui la aceea cu bunăvoie mă vei pleca. Și dacă nu-i potrivit lui Dumnezeu, porunca împăratului, se supune, nu va să mă supune lui. Dar dacă o bată la cuitul, atunci nu ne supune. Pentru că în momentul acela ascultăm de oameni mai multe decât noi. Și arătăm clar că avem încredere mai mare în oameni, când am adus oameni de știință, mulți care sunt plătiți ca să mintă, să se făcească astfel fel de teorii de ale lor, să iasă ceea ce vor din public, decât în Dumnezeu. Ca să fie o mare călire și o mare greșeală. De aceea, iată, spunea Epifanie câte iată cât e Sfântul Maxim al Hristos, spune așa. Unii din nou, răul bătrân, când are 70 de ani ca vârstă, și îndrăcitul ei, spunea Sfântul Maxim al Hristos, oare ca niște eretici ne tocuri pe noi cetatea și împăratul nostru? Și grecii spunea, ci că tipusul nu leapă de cele două băinții în Hristos, ci poruncește doar a se tăcea, ca tot cu pace să se unească. Vezi? Nu, noi nu vă, cum pot să facă masă, vă uniți împreună cu cei de credință, noi nu vă trecitem ca voi să spuneți că nu-i timp ortodox. Nu, dar să admite, că și cei la care spun credul că dau să copii, e ca nu, cum vă fac? Noi nu vă obligăm pe voi care vreți, dacă să vă împărtășiți voi cu terate cu celălalt. Dar să admite că celălalt îi face treaba lor. Și tăceți din gură și nu-i mai condamnat și nu-i mai criticat, nu mai spuneți că nu fac bine sau că greșesc. Tăceți din gură. Asta vă vedea și timpul, vedeți? Tăceți. O ce spuneți în domații? A trece sub fecere cuvântul este al nepădat.
Că tot omul se sfințește și se mântuiește prin mărturisirea credinței. Nu? Deci dacă nu mărturisești credința, nu poți să te sfințești, nu poți să te mântuiești. Tăcând din gând. De aceea, în așa zisul Consiliul Mondial al Preoților Bisericii, unde o duc și s-a dus acolo, era acum, era acolo, cu toate rătăciile din credință, a văzut ce au între dânsii, care este prin principiul acolo la Consiliul Mondial, a zis el, să nu se vorbească despre cele care îi despart, adică măsurile care sunt diferite, ci doar despre acelea care îi unesc. Că nu vorbim despre filioque, nu vorbim de imaculata concepție, nu vorbim despre culturi icoane acolo, că îi deranjăm pe sectanți, pe luterani, pe participanți, pe cutari, nu vorbim. Părintul Maxim arată clar. Tot aceia care înțeleg și se manifestă sub acesta, iată, sunt lepădați de credință. Nu mi-am nici o treabă cu credința ortodoxă. Ei, de fapt, sunt ecumeniști, care fac impresia doar că, iată, sunt ortodoxi. Apoi, după aceea, la ispitit, că sunt un act păcătător cu altă ispită, sau vindă. Auzi, doi deputate la Roma, pentru că Papa Martin, în momentul acela, fiind înlăturat din scaun, căsluit și acumulat, iată, patriarhul, împăratul, a pus în scaun de la Roma, tot un patriarh de cucetare cu dânsul. Monotirit. Cum era în momentul, mă dați seama, că arunsese după moartea Papii Martin, încât toată ortodoxia, toți patriarhii de atunci, care erau, și a Ierusalimul, și a Alexandrie, și a Antiochie, și a Constantinopol, și a Romii, toți erau eretici, mă dați seama. Deci toți patriarhii care erau dumneavoastră erau niște eretici. Și ca să-l păcălească pe Dumnezeu, să vom zice că la unde vine acolo doi delegate la Roma și să vor împărtăși împreună cu patriarhul Toma din Montanop. Ce vrem să zicem atunci? Chiar dacă toată lumea se va împărtăși atâta timp cât e persis în această rătășire și rezie, eu nu mă voi împărtăși niciodată în acel cuvânt din Dumnezeu. Nu sunt nicio formă. În felul acesta, iată, m-a spus, îi spune, în continuare au pus că vreo de acuzație asupra, iată, a Sfântului Maxim. După aceea, i-au pus și l-au acuzat de faptul că a fost acela care l-a încurcat cu Papa Maxim ca să anatematizeze tipul împărat. Și a spus, ia, ce ai făcut? Te-ai recurat în bătuta împăratului, n-ai recurat împărat. Pentru că l-ai pus, l-ai încurcat pe Papa Maxim Ortodoxul ca să anatematizeze tipul. Ce spune Sfântul Maxim? Credeți că se vizice? Credeți că și el iertare? Nu. Da, este adevărat că am antifacitat timpul. Și nu mai atât am făcut până aici. Am scris și o carte în motiva acestei învățături creștine de credință. Credeți? Asta nu am să fiu adevărat statornic și ferm în credința ta. Să-ți asum toate Africa de care îi faci iată pentru a înduzi adevărata învățătură de credință. Că spune așa, Sfântul Maxim, că să nu ne ajute mie Dumnezeu, auzi, important spune, a spune că rău am făcut ceea ce vă rămâia la bisericească am făcut bine. Să nu ne ajute mie Dumnezeu să spun că am făcut rău. Că sunt unii, mi-aduc aminte că în părinte odată, ușeși l-am găsit la Sfântul Maxim, și atunci când am văzut așa nu sunt delegate din copii romanul catolici, ca să fac o mesă lor acolo, la Bunăstit. Un băieț este creștin, un băieț de atunci de Dumnezeu, este catolic. Când a văzut lucrul acesta, a dus în mănăstire și le-a luat fața și le-a răspătări pe mașa. Dar ce faceți voi și în mănăstire, bă? Ce e aici? Mănăstire, papistași, ce înseamnă treaba asta? Păi, ceva de scandal. Și după aia un episcop îl întrebea, uite la duce la Etiopoit, așa, că ce este iertare, că vorbim la obiectul. Nu, pentru asta, adică să nu ție iertare. Să nu mai arunce Dumnezeu mie, ca să, dacă voi face așa. Adică să-mi ție iertare că am făcut bine ceea ce trebuia să fac, cum îndeamnă biserice, cum să-mi ție iertare pentru așa ceva? El nu să-și ia iertare pentru ceea ce a făcut. Că o sută este a lui, nu este a mea, ca gândită așa ceva. Deci atenție mare cum mă duci în credința. Așa să ne așa Sfântul Maxim. Să nu mai arunce Dumnezeu mie, dacă eu voi face așa o nebunie și o copii ca să spun că ceea ce am făcut după rânduiala bisericească, care este bună, am făcut rău. Și iată cum a spus în felul acesta, Sfântul Maxim Mântuitorul, neprin niciun fel de implicat, iată, a fost bătut cu fire de bou foarte cuplit,
Cei doi ucenici acestei au căpătut până la moarte, iar Sfântul Maximi s-a tăiat limba și mâna dreaptă. Pentru că astfel poate nici să vorbească, am adus iată lui Venită, nici să mai scrie în continuare, iar de către mărbitea Sfântului Venită. Și cum a spus, în Patricul și August, în anul 1762, la vârsta de 82 de ani, iată, întemnițat și trebuie schimbit, iată, în cuvinte faptul că rău, așa cum spunea pe iată mâna și limba, aleasă, gălăgeată această viață, că să se mute în Dumnezeu Dumnezeu. Și s-a văzut după aceea, când Biruit a pus asupra Maxim Dumnezeu. În biserică după aceea au urmat pe Ioane în care a venit și împăratul Constanț, a venit un alt împărat ortodox și după aceea, iată, s-a din nou a fost reabilitată și pusă în mod oficial învățătura adevărată de Biruit ortodoxe care mă sugește pe Iisus, iată, adică nimic divină umană și voință și lucrare la fel divină umană. Este Dumnezeu și Dumnezeu adevărat și om adevărat. Iată, aceste măsuri au fost din nou puse în biserică. Dar cum a spus, Biruința a fost, iată, din partea acelora care a știut să mărturisească adevărul. Și acum ne aflăm în săptămâna din Bătrânie Ministru. O duc pe la Sfânta Sfânt. La Chis dau că se roagă unul cu ei din Pac. Când bază azi vine la Luteran, după vine la unul fizic, la nu mai știu care metru așa de parte, o să știți următorul lucru. Aceste așa zise rugăciuni nu fac nici altceva decât să mânie pe Dumnezeu. Nu îl duplică pe Dumnezeu, îl mânie mai tare pe Dumnezeu. Și atac mai mare pe deapă Dumnezeu. Pentru că nu este îngăduit, pentru că nu se fie roși cu cel care nu are cugetare deapă cu Dumnezeu. Și îl îndepărtează pe Dumnezeu. Pentru noastră că ne-a dat Dumnezeu să fie bine și pace, să trăim cu tot în dragoste. Nu are ce căuta dragostea cu viață și umbească în tine domnicești. Nu are ce căuta aici. Îl mânie pe Dumnezeu. Biserica trebuie să aducă pe toți la adevărul de credință, nu să facă compromisuri. Că mai ești așa, poți să crezi așa, nu contează cum crezi Dumnezeu. Treaba ta cum crezi Dumnezeu, nu e așa. Înseamnă că Dumnezeu nu mai este Dumnezeu adevărat. E ceva o idee, că fiecare fericire are Dumnezeu. Nu se poate așa. Cum a spus odată, știam unii fericitat la o întâlnire, odată de la o ocazie, când ne-a dat, ne rugăm așa la Dumnezeu, tu crezi tu asta. Tu crezi tu, eu nu văd la Dumnezeu, tu ia! Eu nu cred în Duhul Hristos, îmi spune într-o femeie cu mai mulți copii, cum spune voi pe dicotare, în viață nu cred așa. Dumnezeu dă-i o porcărie, nu există așa ceva. Hristos este născut din fecioară, înainte de naștere, în timpul naștere după naștere. Hristos născut dintr-o femeie cu mai mulți copii, ăla nu-i Hristos, ăla e o porcărie. E doar o idee. Deci nu are, nu e în realitate Dumnezeu. Așa e cu tot eretici. Nu există, că fiecare vine ce vrea. Crează ce vrea, aia e filozofie. Dumnezeu te lasă să crezi ce vrei. Dar asta nu înseamnă că credința cea falsă poate fi egală cu cea adevărată. Sau nu și în același loc. Mai cel care se roagă la Dumnezeu într-o adevărat. Deci cum vedeți în Vechiul Testament, cum era. Așa ca și în Noul Testament. Atunci când s-a rugat Sfântul Ilie. Dumnezeu, Dumnezeu cel adevărat, numai Dumnezeu cel adevărat, iată, a făcut minunea și a ars jertfa de pe care a fost adusă de Sfântul Ilie. Cei care se rugau la Dumnezeu, faci, îi pușă de valoare. Așa e și asta. Nu merge credință. În efectura ca un domn, o credință, un botez. Asta mi-a rămas la Sfântul Maxim, pentru că tot știu în terapă. Să fim vieți în credință. Să nu ne amestecăm cu cei de alții, să nu credem în biruințe umești. Să nu ne rog după aceea ne-am să tăcem din gură, să spunem nimic. Nu spuneți că studiul lui Creta a fost mincinos. Nu spuneți că schimbarea calendarului a fost mincinoasă și făcută politic. Să nu de valoare, domnicească, poate pot că nu vezi binar. Nu spuneți aceste lucruri. Pentru că să trăim în pace, să nu te aranjăm politic, să ai cu tare și cu tare. Asta înseamnă să păcate de credință. A nu mă trebuie adevărul, e nu mă trebuie și adevărul, nu te mântuiește, nu te mântuiește. Pentru că așa la sunt Evanghelia de astăzi, care se va rușina de mine. Să spun adevărul în fața oamenilor, va fi rușinat și în fața Îngerului Dumnezeu. Cel care va mărturisi pentru mine în fața oamenilor, îl voi mărturisi și eu, prin Hristos, în fața ta, cu Dumnezeu din cer. Deci să nu credem că merge altul, fără mă limitezi. O, te părat, nu deranja, nu supăra. Ca să-mi gândi, rubești. Rubești. Și nu duc la mântuire. De aceea, să ne rog pe Dumnezeu, m-a spus să urmăm
calea aceasta a Sfinților, precum a spus Dumnezeu Hristos, pentru că în felul acesta să putem mărturisi credința dreaptă în această perioadă, să putem cuvinti rău alături de Hristos, cu Hristos, nu fără Hristos, pentru că numai așa vom putea avea parte de roadele chiar de adevărate, mântuitoare și veșnice în Împărăția lui Dumnezeu. Amin.